Ministrul Educației Sorin Câmpeanu a anunțat că testele de salivă care urmează să li se facă elevilor pentru depistarea COVID vor putea fi administrate de părinți la domiciliu sau de către școlile care au condiții și care doresc acest lucru. Însă, în cazul testării la școală, va fi nevoie de acordul părinților. Mai multe detalii are Marius Nistor, președintele Federației Sindicatelor din Educație, Spiru Haret. Bună ziua! Ziua! Cum comentați decizia ministerului? Așa cum spunea și dumneavoastră și cum este și titlul acestei emisiuni, vorbește lumea că s-ar putea să apară un ordin comun al Ministerului Educației și al Ministerului Sănătății în care să stipuleze posibilitatea efectuării testelor pe bază de salivă și de către părinți și, bineînțeles, și în școală, acolo unde, pe bază de voluntariat, vor exista cadre didactice dispuse să facă acest lucru. În momentul de față nu cunoaștem conținutul unui astfel de ordin, îl așteptăm cu nerăbdare și în funcție de structura sa, de conținutul lui, vom vedea dacă acțiunile de protest anunțate pentru luni, începere de la ora 13, vor rămâne în vigoare sau nu. Credeți că părinții vor fi responsabili și vor anunța dacă există probleme la testare? Marea greșeală la noi în țară este că punem de fiecare dată accent pe ceea ce nu s-ar face. Eu merg pe ideea că majoritatea părinților sunt responsabili, că ar trebui să avem încredere unii în alții, noi în părinți și părinții în cadrele didactice, pentru că dacă vrem ca școala să fie deschisă, copiii să participe la ore cu prezență fizică, atunci testele respective trebuie utilizate de către părinți și comunicate corect rezultatele testelor în cauză. Altminter ne mințim pe noi și compromitem viitorul copiilor. Eu, ca părinte, ar trebui să primesc două teste pe săptămână. Ce se întâmplă dacă nu le primesc? Va trebui să le cumpăr din banii mei? Țin copilul acasă, netestat? Nu este obligația părintelui să achiziționeze testele respective. Ministerul Educației a anunțat că s-au achiziționat teste. Ele ar trebui să ajungă în unitățile de învățământ și la sfârșitul săptămânii ele trebuie să ajungă în posesia părinților. Deci părinții trebuie să aibă la dispoziție testele în cauză. Ok, în cazul în care nu se întâmplă, asta era întrebarea, știți? Este responsabilitatea în totalitate a factorilor decidenți, a celor care trebuiau să se ocupe de achiziție. Noi, cei din învățământ, am cerut încă din vară asigurarea unor teste, că sunt invazive, că sunt non-invazive. Testele trebuiau să existe în unitățile de învățământ, trebuiau aplicate tuturor, și elevilor, și cadrelor didactice, pentru a menține școala deschisă. Normal, trebuia realizată testarea înainte de începerea anului școlar. Dacă se întâmpla acest lucru, nu ajungeam ca școlile să devină focar de COVID. S-a înțeles destul de târziu acest lucru, acum s-au identificat sursele de finanțare, înțeleg că testele sunt achiziționate, să ajungă în unități, iar noi ne vom asigura că ele ajung în posesia părinților. Vă mulțumim frumos, Marius Nistor, președintele Federației Sindicatelor din Educație, Spiru Haret.